Oh, hello! Bună, ce faci, fată? Ah, da, e super tare melodia Avioane de hârtie. Îmi place, dar problema e că n-am spus de mai multe ori de semnul că te plictisești. Bine, te sun după. Pa, Gelzi. What? Tu... Cine ești, mă rog? Eu sunt conștiința ta. Wow, tu conștiința mea stai acolo în locul tău și nu te mai băga nu-ți fierbe luarea. Uite, eu cunosc foarte bine conștiința, știu cine e conștiința mea și știu cine suntem, așa că te rog, bye, bye, altfel în telefon te bag. Ai înțeles, domnișorică? Da, înțeles, conștiință, nu mă poți parca pe mine în telefonul tău, ai înțeles? Și, da, eu nu voi pleca aici până nu primesc răsplata. Ce răsplată? Știi, eu... Ce? Să nu zici că vrei acum o cană cu suc Coca-Cola, nu? Măcar asta, dacă nu altceva. Măcar asta, dacă nu altceva. Ok, bine, am înțeles, nu trebuia să repezi de 2 ori. Hello? Te rog, stai jos, îți spun imediat. Haide, pune mai repede. Cum să nu-i punem noi lui drăguție ca Lucy? Puțin suc. Sper că e așa. Nimic, Lucy. Ok, Lucy, poftim. Mulțumesc. Acum, pa. Slavă Domnule, a plecat. Acum, să sunăm pe Jessie. Alo, Jessie? Oh, bună, scuze. Tocmai a venit ce ca conștiința mea la mine în casa. What? Aha. Ok. Deci atunci te sun în episodul 6. Nu. În episodul, 6 sau 5. Nu mai țin minte, fără număr. Ok. Pa! Pa, YouTube!